Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am să vă prezint un scurt review al unui model de ceas de altfel foarte controversat, mai ales în sfera asta a tehnologiei de tip gadget, și anume smartwatch-ul celor de la Huawei, Huawei GT2 Pro. Iar în cazul de față avem varianta de culoare Night Black. De asemenea, țin să menționez faptul că mai există o variantă de culoare, Nebula Grey se numește. Aceea este un pic mai scumpă și vine în locul brățării de silicon, vine cu o brățară din piele. O brățară din piele de culoare gri. De asemenea, țin să menționez încă de la început că acesta este un produs resigilat. Eu l-am achiziționat datorită faptului că prețul era unul destul de bun și datorită faptului că eu am mai făcut o astfel de achiziții și n-am fost niciodată dezamăgit. În regulă, să trecem la review. Cutia. Cutia este una destul de grea. Este confecționată dintr-un carton presat foarte tare. Fapt ce mă duce cu gândul că reușește cu brio să protejeze conținutul din interior. Este un magnet al amprentelor, după cum vedeți, dar asta ne interesează prea puțin. Se regăsesc aici numele Huawei Watch GT2 Pro, precum și logo-ul de la Huawei. În regulă, să vedem ce avem în cutie. Ceasul, care este deja pornit. Dar mai întâi de toate să vedem de ce accesorii vine acesta însoțit. În primul rând, avem încărcătorul. Un încărcător foarte frumos, sexy, micuț. Un încărcător wireless, magnetic. Un încărcător ce nu prezintă urme de folosință. Sau cel puțin așa văd eu. Nu este scorojit, nu este folosit. Bine, dacă ar fi fost nou, probabil că ar fi venit într-un alt mod împachetat, ceva mai primitor, dar pe mine asta nu mă interesează foarte tare. În regulă. Chiar și așa, oricum, cei de la Huawei spun că echivalentul a 5 minute de încărcare rapidă fără fir sunt de fapt 10 ore de funcționalitate a ceasului. De asemenea, acesta este compatibil și cu încărcarea inversă de la telefon, atunci când, nu știu, spre exemplu, nu există alte încărcătoare prin preajmă. Să vedem ce se mai află în interiorul cutiei. Avem ghid start-ul, Quick Start Guide, unde ne prezintă cum să asociem device-ul cu telefonul, precum și date despre încărcare și multe altele. Cărticica cu garanție și probabil un stickerel, care cred că la început au fost două, dar probabil unul dintre ele a fost folosit deja. În regulă. Să vedem acum și ceasul. Țin să precizez de altfel că atunci când ceasul a fost lansat în anul 2020, cadou producătorul adițional dădea și o brățară extra. Așa de n-auzite. Să vedem ceasul. Wow, ce bine arată. Ce bine arată. Este un produs resigilat. Acestea sunt fire de praf. Nu sunt zgârietori sau ciobituri. Rama arată perfect. Nu are nicio zgârietură. Ok. Să trecem la curea. Cureaua, după cum am spus, este o curea de silicon. Un silicon, zic eu, foarte bun.
Nu este genul acela de curea cauciucată sau care să miroasă urât. Distanța dintre intrările telescopului este de 22 de mm, iar lungimea acestei brățări, mărimea de fapt, este L. Cum și de altfel scrie și aici, 22L. Se regăsesc în scrisurile Huawei Watch GT, la fel și pe cataram. Arată bine, binișor, aș spune, cureaua. Ok, să revenim la ceas. Carcasa ceasului are o dimensiune de 46,7 mm. Este fabricată din titan. Iar ca să enumer două dintre cele mai folositoare proprietăți ale acestui material, titanul, sunt rezistența la coroziune și rația dintre duritate și greutate. Acesta fiind cea mai mare dintre toate metalele. Foarte, foarte bine finisat. Geamul de pe fața ceasului este din safir. Acesta făcându-l aproape intangibil la zgârieturi. Safirul are o duritate de 9 pe scara Mohs, după diamant, imediat după acesta. Deci, acesta poate fi zgâriat doar de un diamant. Să-l punem și la mână. Ce bine se simte. Spatele este fabricat din ceramică, iar feeling-ul pe care ți-l lasă atunci când îl pui la mână este unul foarte tare, în comparație cu unul din polimer, plastic. Greutatea acestui ceas este de doar 52 de grame. Atenție, 52 de grame fără curea. Se simte chiar bine. Ecranul este un AMOLED. De 1,39 de inch cu o rezoluție de 454 pe 454. Iar ca densitate avem 326 de pixeli. Foarte tare. Vine echipat cu un procesor Kirin A1, conectivitatea Bluetooth 5.1, memoria RAM de 32 de mega, iar ca spațiu de stocare avem 4 GB. Bateria este wow. Bateria la fel e un titan. Bateria este un litiu-ion de 455 mAh, ce promite 2 săptămâni de utilizare normală. Și atenție, o săptămână în cazul în care sunt bifate toate funcțiile ceasului. Sistemul de operare este Harmony. Acesta este compatibil cu telefoane ce au de la iOS 9 în sus sau Android de la 5.0 în sus. Ca senzori avem barometru, accelerometru, senzor de lumină ambientală, giroscop geomagnetic, optical heart rate și senzor capacitiv. Acesta are și un microfon și de asemenea are și un difuzor aici în partea aceasta, dacă se poate observa. Deci se poate răspunde la apeluri și se pot efectua apeluri după acesta, calitatea fiind una foarte bună. Calitatea apelului. Fețele de ceas sunt foarte multe, în jur de 200. Imediat după ce vă conectați cu aplicația, veți regăsi peste 200 de fețe pe care să le atribuiți ceasului dumneavoastră. De asemenea, sunt și foarte multe
cu plată, dar fiecare după gustul și dorința acestuia. De asemenea, unele fețe sunt customizabile. Spre exemplu aceasta. Imediat să o și găsesc. Asta. Îți poți spune absolut orice vrei aici. Sper să nu mă lase bateria, mai avem 1%. Aceasta, din câte știu, e customizabilă. Probabil trebuie să țin mai mult apăsat. Ok, în regulă. Aplicăm aici la settings. Deci după ce ținem îndelungat. Ok, și aici ne alegem noi ce vrem să apară în acel lăcaș. Presiunea, înălțime, bateria, orele de activitate, antrenamentul, somnul. Nu știu, în concluzie, din punctul meu de vedere, rămâne un ceas cu specificații de top, cel puțin din privința autonomiei și a materialelor utilizate. Trecem ușor și repede prin meniu. Avem antrenament, unde regăsim peste 100 de moduri de antrenament, drumeții, alergare, trail, poligon de golf, ski, etc. Înregistrări de antrenament, starea antrenamentului, cât de refăcut, recuperare, da, ritmul cardiac, ce este măsurat continuu, nivelul oxigenului din sânge, reducerea de activitate, repaus, nivelul de stres, exercițiile de respirație, jurnal apeluri. Atenție aici la jurnal apeluri și la agenda. De fapt, la agenda vă puteți adăuga până la maximum 10 contacte. Deci din agenda telefonului, imediat după ce asociați smartwatch-ul cu telefonul dumneavoastră, puteți muta până la 10 contacte în agenda telefonului. La fel, puteți apela, puteți răspunde, puteți vorbi după telefon, muzică, v-am spus, aveți se aude foarte bine. Aveți până la 4 GB de stocare, deci vă puteți pune muzică pe acesta. Presiunea aer, vă spune presiunea din aer, pentru cei care se duc la pește, aviz. Busolă, trebuie calibrată, probabil. Notificările pe care le primim. Meteo. Noi avem un bragadiru. Wow, ce vreme frumoasă. Cronometru. Temporizator, alarmă, lanternă. Find my phone. Setări, hărți, pedal, mood. Acesta am înțeles că este o aplicație pe care dacă o instalezi poți vedea și poți răspunde în același timp. Poți vedea emoji și poți răspunde după aceasta. Setări, hărți, imediat cum asociați cu telefonul, regăsiți și o listă de programe ce pot fi instalate pe device-ul dumneavoastră. Da. Am spus că va fi un review scurt, ne-am lungit un pic. Vă mai prezint o dată ceasul. Deci că arată foarte, foarte bine.
Hai să punem și o față de ceas ceva mai clasic. Ia uitați-o pe asta. Ce frumos se vede. Gen Rolex așa. Calitate premium, după părerea mea. Sper că acest tutorial v-a fost de ajutor și de asemenea vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și numai bine!